Emisiune oferită de ASAM SA. ASAM SA a fost înființată în 1924 ca Administrația Stabilimentelor Aviației și Marinei. În prezent, compania este unul dintre cei mai importanti jucători din industria din regiune, fiind totodată și un producător important de piese de schimb și echipamente pentru camioane, automobile, mașini agricole, echipamente petroliere și miniere. ASAM dispune de o linie modernă de turnare cu formare automată și cuptoare de inducție performante cu atmosferă controlată. Este cea mai mare turnătorie de profil din Moldova, având o capacitate de turnare de 10 tone pe schimb. Laboratoarele ASAM sunt acreditate RENAR, fiind specializate în analize chimice, metrologie și încercări mecanice, analize spectrale pentru oțeluri turnante și metale, analize metalografice, teste mecanice și măsurări ale durității. Forja ASAM este dotată cu prese de mare putere de la 400 până la 1000 de tone și o maxi-presă de 10.000 de tone forță. Aceste dotări au permis asimilarea în fabricație a unor piese forjate extrem de complexe, matrițele utilizate în procesele de forjare fiind proiectate și executate de specialiștii ASAM în secțiile proprii. ASAM dispune de o secție de prelucrări mecanice prin aștiere, cu 5 linii distincte de fabricație, care asigură derularea în paralel a mai multor fluxuri de producție. Controlul calității produselor executate în ASAM este asigurat de echipe de tehnicieni de înaltă calificare, cu experiență de peste 10 ani în procesele de fabricație. ASAM este agrementat ISO-TS 16949, fapt ce permite furnizarea de componente pentru prim montaj constructorilor de autoturisme și camioane. Dezvoltarea unei game diverse de piese și consumabile pentru autoturismele de nouă generație, autohtone și din import, constituie un obiectiv major al producătorului ASAM SA. Realizarea acestui obiectiv asigurând șanse maxime în consacrarea mărcii ASAM pe o poziție decisivă în piața pieselor auto din România și nu numai. Portofoliul de produse ASAM cuprinde piese și consumabile pentru autoturismele autohtone și de import, piese și consumabile pentru mașini de mare tonaj, camioane și mașini agricole. În momentul de față, ASAM are foarte multe proiecte în desfășurare. Ele sunt împărțite pe mai multe domenii de activitate, pe domeniul auto, pe domeniul industrial, pe domeniul utilajelor agricole, pe domeniul transportului feroviar și în construcții mecanosudate. Pe domeniul auto avem piese de schimb pentru industria autoturismelor și pentru autocamioane. În domeniul industrial livrăm piese forjate, semifabricate, forjate, turnate și prelucrate. În domeniul utilajelor agricole, piese de schimb pentru tractoare și pentru utilaje agricole. Iar pe partea de transport feroviar asigurăm consumabile utilizate în reparația utilajelor feroviare. În cadrul construcțiilor sudate dezvoltăm produse atât pentru industria auto cât și pentru domeniul industrial. Portofoliul de produse ASAM destinate autoturismelor deține un cumul de avantaje care asigură premisele unei evoluții ascendente în piață. Raportul preț-calitate al acestor produse constituie un avantaj, fiind o alegere viabilă pentru posesorii de autovehicule. Preocuparea majoră a specialiștilor este dezvoltarea portofoliului de produse ASAM. Există în derulare un program amplu de implementare de noi repere, care se adresează atât autoturismelor românești, dar și celor mai frecvente autoturisme din import de nouă generație. Respectul față de clienți a stat la baza construirii în timp a unui sistem de valori după care se ghidează orice acțiune ASAM SA.
Pentru a specifica care sunt valorile firmei, trebuie să plecăm în primul rând de la respectul față de clienții noștri și față de noi înșine, care constituie un sistem de valori după care se ghidează toate acțiunile ASAM-ului. Pentru asta ne-am stabilit niște principii de bază care constau în satisfacerea la cote optime a clienților noștri, angajamentul pentru producție și calitate, investițiile tehnologice și formarea continuă a angajaților. Vreau să vă spun că valoarea cea mai mare a societății noastre o reprezintă angajații, în care investim tot timpul prin formările pe care le facem continuu cu personalul. Satisfacția la cote optime a clienților, angajamentul pentru producția de calitate, investițiile în tehnologie, formarea continuă a angajaților. ASAM SA dezvoltă produse de înaltă calitate, având la bază filozofia grija față de mediu înseamnă respect. De asemenea, societatea este orientată către dezvoltare continuă și adaptarea la condițiile pieței, marca ASAM fiind recunoscută drept un ambasador al calității. Creșterea profitabilității, dezvoltarea continuă a societății, menținerea încrederii acționariatului. Acestea sunt 3 obiective importante care trebuie susținute de o serie de axe de dezvoltare și, în primul rând, creșterea cifrei de afaceri a societății noastre, dezvoltarea produselor competitive în cadrul societății noastre, eficientizarea întregilor activități și creșterea nivelului de calitate conform cerințelor clienților. Emisiune oferită de ASAM SA.